Salut! Astăzi vom încerca să vorbim despre revizie. Ați început. Mai vedem pe parcurs despre ce vorbim. Așa. Cât costă, domne, revizia la diesel? Hai, băgați-i picioare, ce încet mergi. Prețul reviziei la diesel. Ba, am auzit că e scumpă, bă. Așa ai auzit tu. Ba, adevărul că e destul de scumpă. Orice revizie, de fapt. În principiu, undeva la 150-160 de lei cele patru filtre. Polen, adică habitaclu, depinde cum îi spune fiecare. Aer motor, ulei motor, combustibil și uleiul ca atare. Filtrul de combustibil e undeva la 60-70 de lei. Evident e și mai ieftin, dar nu vrem să cumpărăm așa ceva. Așa. Filtrul de polen e mai scump un pic, e adevărat, în jur de 40 de lei, chiar și 30 de lei, dacă îl vrei cu polen, cu carbon activ. Diferența mare între ele nu e. De exemplu, eu mi-am făcut revizia pentru că urmează să fac un drum de vreo 3000 de kilometri, 3500 mai exact, dacă nu mă înșel. Și am zis, bă, n-are rost să o fac după ce mă întorc, că teoretic atunci trebuia făcută, după cei 3000 de kilometri. Și am zis, hai să plec la drum lung cu ulei proaspăt, că asta era cel mai important, și cu filtre noi și curate. Așa că am fost și am făcut schimbul. Cât m-a costat? După cum am spus, 160 de lei filtrele cele 4. Da? Dacă nu schimbam pe cel de motorină, pentru că l-am schimbat anul trecut, dădeam mai puțin, dădeam vreo 70-80 de lei probabil pe cele 3 filtre. Și ne băgăm și nu. Ninja style. O fi fost la Arad cu ea? Tare. Așa. Ce filtre folosesc în general de mă costă așa de mult? Müller, Mann, UFI, în special UFI pentru carburant, deoarece scrie pe cutie că ăla a fost original pe carcasa, că nu se schimbă și carcasa metalică, și am zis să merg tot pe ăla, că na, e același cu cel de la producător. Așa că na, punem original UFI. Iar restul ce prind? Dar vorba aia, nu cel mai ieftin și nici cel mai scump. Cum s-ar zice, ce recomandă piața. Dar ce ulei folosim? Ce întrebare? 8 ani de zile, parcă, sau 7, ceva de genul ăsta, din 2008 până în 2015, mașina a mers numai pe Castrol Edge, 5W30 pe la început și după aia am decis să mergem pe 5W40. Păi, acum am pus Ravenol VPD 5W40. E a doua oară când pun, așa că pot să-mi fac o părere despre el. Și să-mi o și exprim, dacă reușesc să mă concentrez. Așa. Să vedem ce părere avem despre el. L-am schimbat la 12.000. Pot să spun că la început, când îl pui în motor, motorul este mult mai silențios față de cel dinaintea lui, de uleiul dinainte. Așa. Toarce mai plăcut, na, fiind diesel, vorba aia toarce, face zgomot, mult, așa, și faza e că după 12.000 începuse deja pe la 10.000, cam așa, începuse să fie un pic mai zgomotos. Da, bă, sens unic, a?
O să mai pun și data viitoare. Dacă îl schimb la 10.000, probabil. Dacă nu, o să încerc altceva. Însă trebuie să văd să nu fie foarte scump, pentru că nu merg cu mașina pe circuit, așa că nu mă interesează să bag un ulei foarte scump. Mă interesează să bag ceva bun și la un preț moderat. Mă mai documentez și mai văd ce băgăm. Cât m-a costat acum manopera? Ei, aici e treabă grea. Că depinde unde stai, unde vrei să te duci. La reprezentanță te rupe și te pune pe butuci. Unde fac eu? Păi, fac în felul următor. Cred că trebuia întâia. Am mult ca sigur. Așa. Mă duc și îmi schimb uleiul, filtrul de ulei. Da, filtrul de ulei și de motorină la un service din apropiere unde am copilărit. Îl cunosc serviciul respectiv de prin 97 când m-am mutat acolo și a fost prima oară tata cu Dacia la ei. Știu că face treabă bună, stau lângă ei, mă uit, verific toate cele, pot să mă mai uit și eu pe la mașină pentru că ne cunoaștem și îmi permite. Așa. Și ultima oară am dat 50 de lei, dacă nu mă înșel, da? Și restul filtrelor, polen e undeva sub bord, se desfac două șurubele și se scoate o placă de polistiren. Ai o clemă care o dai la o parte, un capac mai exact. Aici aglomerația. Așa. Și ai scos filtrul. Trebuie să fii atent la sensul în care pui filtrul, în sensul care o săgeată pe el și ți arată direcția în care suflă aerul. Deci nu e mare inginerie. Cât îți ia să-l schimbi? 5, maxim 10 minute, depinde cât de mult te grăbești. Și filtrul de aer motor. Îți trebuie o șurubelniță, cruce, stea, cum vrea fiecare să-i spună. În mod normal e cruce. Așa. Cu șurubelnița aia desfaci undeva la 8 șuruburi, parcă, ceva de genul, și ridici capacul, aspiri un pic dacă vrei neapărat să fii tu meticulos și dacă ai mizerie foarte multă pe acolo. Oricum, la Octavia, de exemplu, aerul care vine din exterior vine de jos în sus și așa că mizeria mare și grea rămâne în partea de jos și nu riști să o bagi în partea spre motor. Ai scos unul, l-ai pus pe celălalt, ai strâns șuruburile și ai terminat revizia. Cam asta e tot ce ar fi de spus despre revizie. Un cost total de 160 cu 112 cât am dat pe ulei plus 50 de lei. Depășim 300 de lei? Hai să ne oprim la semafor să facem calculul. $320 pe acolo.